Ca de obicei, după ce luăm mașina, primul lucru ce trebuie făcut, schimbat filtre, ulei și alte prostii. Am schimbat filtrul, am schimbat de ulei, am schimbat uleiul, am schimbat filtrul de aer, filtrul de motorină. Trebuie să-l schimb acum. Filtrul de ulei, filtrul de aer, astea deja cam cred că oricine le poate schimba și oricine le poate înlocui, deci asta nici nu am obosit să fac sau să vorbesc despre asta. O să vorbesc despre schimbarea filtrului de motorină. De ce? Pentru că acolo trebuie amorsat cumva ca să nu mai rămână motorină, să nu mai rămână aer în filtru. Filtrul ăsta vine capsat. Asta e filtrul de motorină. Deci am ales Bosch. Firmă germană, firmă cu vechime, primele două motive și cel mai important pentru mine, Opelul l-am avut de 12 ani. Timp de 12 ani eu am pus doar filtrul de motorină Bosch. În 12 ani niciodată n-am avut probleme cu injectoarele, deși se zice că Opelurile au probleme cu injectoarele. Și de ce nu? Nu mi se pare o marcă asta, mi se pare făcut destul de ok. Ok, situația. Am dat jos filtrul, l-am schimbat. Înainte să desfaceți astea două șuruburi, scoateți furtunile afară. Furtunul din spate fiind... Nu, ăsta. Are partea de jos și partea din spate iese de tot. De schimbare a filtrului de motorină. Am încercat cu siringa. Cum am zis, să pun acolo, să trag, să scot, să trag, să scot. Nu merge foarte greu, după aia siringa și durează mult, nu e metoda bună. Nu e încercare și asta. Și până la urmă am ajuns la metoda asta. Motorina în flacon. Dopul l-am tăiat. Am pus pompa. Furtunul care merge până în motorină. Furtunul de aici, ieșirea. Acolo la filtru. Și ieșirea din filtru care vine aici. Aici o să pun ceva ca să nu meargă surplusul pe jos dacă cumva merge mult. Și eu fac presiune de aer. Și când fac presiune de aer, motorina o să iasă de acolo. Pentru că aerul face presiune aici, în flacon. Presiunea aia trebuie să scape pe undeva și nu are pe unde scăpa. Decât prin furtun să meargă în filtru. Fizică simplă. Mi se pare cea mai simplă idee și cea mai rapidă. Atunci, o să pun cumva camera, o să caut aici un recipient și o să-i dau drumul ca să vedeți cum merge. Încă mai iese aer de dincolo. Acum nu mai iese aer. E ok. Invers. Așa. Așa. Asta în spate. Cred că aici am rupt ceva clemă sau ceva la ștuțul ăsta, că nu stă. Acum a intrat. Am ieșit asta din spate. Trebuie să stea în două. Uite așa. Așa am pus. Ok, am întors la loc. Aici un senzor, conectez senzorul. Și ar trebui să fie. Și dau ok, să văd cum o ia sau nu o ia. După ce curăț aici, evident. Hai. Invers. Așa. Așa. Asta în spate. Cred
că aici am rupt ceva clemă sau ceva la ștuțul ăsta, că nu stă. Acum a intrat. Am ieșit asta din spate. Trebuie să stea în două. Uite așa, așa am pus. Ok, amândouă la loc. Aici am un senzor, conectez senzorul. Și ar trebui să fie. Și dau ok, să văd cum o ia sau nu o ia. După ce curăț aici, evident. Hai. Bun. Le-am pus toate la loc, prinse. Clemele astea fixate, neușitele de cleme. Bun, am curățit un pic cu diluant, pe unde eu curs motorină. Știu că și diluantul e inflamabil, dar nu se evaporă repede diluant. Și să nu fie mirosul la motorină tot timpul. Ok, scurat pe aici, n-am nimica. Să iau cârpa asta, nu cumva să pice de acolo. Hai să dăm una bucată cheie. Să vedem ce ne spune. Ok, o să pun contactul de vreo 2 ori. O dată, a doua oră, a treia oră. Bun. Și acum păsăm ambreiajul. Perfect. Mai țin un pic așa mai turată, să știu că motorul e rece, dar poate mai prins un pic de aer, să iasă aerul ăla, să nu cumva să nu-l oprească. Vezi? Am mai prins un pic de aer. Ce mi-era frică? Ce mi-era frică? Taci acum. Da, asta e riscul. După tot ce am făcut, după cât ăsta și-a ieșit, asta e riscul. O prins un pic. Cred că în partea aia pe furtunul ăla care merge în pompă sau ceva. Dau câte un pic la automat, câte 5 secunde, las după aia 30 de secunde să nu se încălzească electromotorul. Să vă spun după aia de câte ori am dat. Ok, hai. Ok, deci am pus din nou furtunul ăla și am mai băgat un pic la pompă ca să nu-și ține relantivul încă bine. Mai are un pic de aer pe acolo, pe undeva, pe conducte injectoare. Și am pus furtunul ăla, am mai dat un pic la pompă, m-a ieșit aer în flacon. Înainte de a-mi dat de vreo 5-6 ori la automat, am văzut că nu o ia, mai am dat încă de vreo 2 ori pe filmare. Am zis că nu mai dau. Și am pus iar pompa, am scos doar un furtunul din spate de care intră în filtru. Și al doilea, cel de către partea, cel de către botul mașinii, l-am lăsat acolo pus și așa am dat la pompă, ca să cum ar veni să bag motorină în rampă. Până în filtru mă gândesc că are o pompă rezervor, trebuie să aibă ceva pompă undeva în rezervor, ca să o amorseze în filtru. Hai că a luat-o. Ăsta e tractorașul cel mic. Aici sunt furtunile puse, am scos doar ăsta și am pus flaconul și am băgat ca să intre înapoi motorina, să meargă în jos în
rampa de injectoare. O să le să meargă până pun suporții ăștia. Și cam asta e operațiunea de schimbare. Ok, cam asta a fost.